Dezasamblare și înlocuire acumulator Huawei P9. Încep prin a-i pune pe display. Display arată impecabil, fără nicio zgârietură, fără nimica. Niște scoci cu rol de protecție. Nu vreau să zgâriu display-ul. Bun. Acum că am pus protecție pe display, începem cu cele două șuruburi de lângă mufa de încărcare. Le destrângem pe aceste două. După care cu un clips metalic începem din partea de jos. Îl băgăm ușor între rama metalică și rama display-ului. Nu forțați, trebuie ușor. Dacă forțați, riscați să spargeți display-ul. Cu cât clipsul metalic este mai subțire, cu atât o să intre mai ușor. Și mergem încet, încet. Bun. Se vede că a început să se desfacă ușor. Mergem ușor până în partea cealaltă. Ok, după ce am desfăcut, cât să punem clipsul cel de plastic. Mai departe continuăm cu clipsul de plastic. Pentru a nu lăsa urme pe carcasă. Se vede că a început să cedeze ușor. Foarte important să nu uitați să scoateți cititorul de SIM, cum am uitat eu acum, o scot imediat.
Bun, am scos filtreiul și continuăm mai departe. Ușor, încet, cu calm. Nu forțați prea tare, fiindcă riscați să spargeți display-ul. Roate. Trebuie să mergem pac. El o să cedeze. Aici mai continuăm puțin cu pana metalică. O să mai ridicăm puțin. Gata. Pe la mijloc. Și în partea asta altă la mijloc aceeași treabă. Băgăm de jos și o ducem până pe la mijloc. Bun. Sus. Trebuie avut grijă la banda de la cititorul de amprentă. Să decupez puțin din scociul care îmi vine și peste ramă. Așa. Aici avem conectorul care va trebui să-l scoatem. Acesta. L-am scos. Acum, aici avem un șurub și încă un șurub. Să vedem dacă acumulatorul este lipit bine. Da. Bun. Îl voi pune la încălzit 3 minute la 60-70 de grade. Bun. După ce l-am încălzit suficient, începem dintr-o parte. Băgăm o pană. Nu prea recomand a se lucra cu cele metalice, mai ales la acumulator, dar aici e spațiu foarte îngust și nu avem altă posibilitate. Și ridicăm ușor. Dacă nu se dezlipește, mai trebuie încălzit. Bun. Acum continuăm cu acest levier de plastic. Ia uitați. Bun. Curățăm resturile de adeziv.
Bun, degresăm acum cu puțin izopropanol și cu un bețișor de ureche. Nu puneți mult izopropanol să nu ajungă pe display. Fiindcă dacă ajunge pe display o să apară pete. Așa, pregătim acumulatorul nou. Acesta este. Mi-a ajuns puțin adeziv pe lângă cameră. Punem bandă dublă, adezivă, pe lângă foliile de la display și folia care vine în partea de jos. Alea să le evităm. Fiindcă dacă o să ajungă banda adezivă acolo, în momentul în care vom mai da jos acumulatorul, riscăm să rupem acele benzi. Bun, am pus 3 benzi. Le apăsăm bine. Lipim acumulatorul. Bun, îi facem proba. Dăm oprire și ne punem să-l ansamblăm înapoi. Acesta trebuie băgat pe sub antenă, așa că o să scoatem conectorul de la antenă. Punem înapoi cele două șuruburi. Acum conectorul de la antenă îl punem înapoi. Să vedem, focalizează.
Ok. Acum banda de la butonul de amprentă, de la senzorul de amprentă. Okay. Prima dată îl punem în partea de sus. Îl băgăm bine în partea de sus. Îl apăsăm și după care încet, încet îl apăsăm până se capsează, până se clipsează totul bine. Punem înapoi cele două șuruburi de jos. Și gata. Cam asta a fost dezansamblare, înlocuire acumulator Huawei P9 EVA L09. EVA L19 îi mai zice, se găsesc sub diverse variante, dar e același telefon, la mare parte. Carcasa se deschide la fel.